care azi să jucăm Minecraft Hunger Games. Știu că n-am mai făcut de câteva zile un video, dar n-am avut ce să fac. Adică trebuia să fac ceva important. Și da, sper că vă place episodul. Deci, să începem. Două minute. Bine. Deci, de ce suntem blue? Stați un pic. Nu vrea cu echipe. Mai încercăm o dată. Asta uite aici. Nu timp să vreau solo. Ok. Să mergem, o să încercăm pentru alea două de acolo. Și apoi nu știu unde plecăm. Că nu știu mapele foarte bine. Și da, o să așteptăm un pic. O să pun pauză mai bine. Ok, mai avem 30 de secunde și începem. Deci, hai să ne pregătim. Așa, deja fac timp. Deja văd doi care fac timp. Da, e greu. Uite un ce sus. Și încă unul. Da, începe. Ok, hai să mergem. Ăsta deja la chesturile. Ia, hai să mergem la el de aia să mor. De ce stă pe crouch? Dai. Așa. Haide, frate. Care se pune cu mine? Vă trecem pe. Ce zice? Timp? Nu. Hai, timp? Ne. Avem 2 diamante. Da. Și o cască. Deci, da, cred că o să-i rupem pe băieți. Nu știu de ce, dar așa cred eu. Așa că, deci, hai să mergem. Să mai găsim chesturi. Și găsim și noi buți și lapis lazuli. Ok, dăm și noi chestiile astea. Avem armură, avem. Ceva în casă. Cred că mai fost cineva pe aici. Da, nu-i nimica. Deja văd doi care cred că fac timp. Sau, da. Hai să ne urcăm și noi, să-i rupem pe băieți. Demo. Hai jos. Ceva aici? Nu.
am fost la chestul ăsta. Ok, hai în mijloc. Au, au. Care dă, mă? Care dă? Care dă? Ha? Ha, mă, hai. Care se mai pune cu mine? Tu dai. Ha, mă, hai. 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 Vă rup în două. Stăm și noi un pic, măcar să ne regenerăm, că am fost un pic cam brutal, să zic. Ok, avem viață, hai să mergem. Stai să mai mâncăm. Era pe aici? Uite. Mijlocul. Ne punem sharpness. Ce-am făcut? Avem 16, 8. Uite, mă. Nu ăsta. Ok, cred că o să stăm un nimic asta. Să nu găsească ăștia ceva bine, adică diamantele. Vezi pe cineva. Uite. Are și el ce asta. Nu găsesc, stai. Au, nu-l văd, nu-l văd. Nu pot să-l văd. Așa. De ce nu pot să iau chestiile? 4 diamante. Ne facem boost de diamond. Gata. Avem și boost de diamond. Cine ne mai bate, nu știu. Uite, să cineva pe aici. Da, noi stăm în mijloc. Stăm chill. Mamă, urcă. Așa, aici trebuie să am noroc. Vreau să-mi dau chest plate-ul jos. Nu. Uite. Nu. Ce face? Nu. Băi. Nu vreau buți. Este. Hai, gata. Gata, băieții. Nu mai vă puneți cu mine, vă fac praf. Că am văzut pe cineva pe aici. Mamă, hai.
Din nou cu... Gata. Am câștigat! Păi da, cred că cam atâta pentru acest episod. Nu uitați să dați like și subscribe, adică chiar like și subscribe aici, pentru că a fost un meci foarte, foarte bun. N-am ce să zic, foarte, foarte bine. Și da, nu uitați să dați like din nou. Ok, pa! Stai.